Puișoarele, mamica! Am mâncat vagulița de frumoci. Da, hai că eu vă filmez frumos, dar eu cum stau, parcă sunt zula nebună. Gugiu! Giugulu! Atalău! Mânca vagulița, văd de acum sunteți rătras la mine, da? Abră, copiii mei! Uite mă, vă spun nume, trebuie să vă fac garde. Puiul mămica, frumoșii mei. Uite ăla de picioare, mi-e drag rude. Nu mai știu pe care l-am ținut prima oară în brațe. De frumoși lui mămica, mânca mămica, vată de frumoși. Hai că vă las că plec, am o să avem acasă. Hai. Uite, eu pe ăsta stau când mă bag la ei. Uite și pe masă.